această seară, în direct la Europa FM și pe Music Channel. După 16 ani de carieră, pentru unii pare incredibil, avem Haikyuu! Câtă lume în seara asta! Bine v-am găsit! Una dintre cele mai frumoase melodii ale noastre. Se numește Bună dimineața! Bună seara! E o nebunie cum ne-am întâlnit.